roata asta că se învârte tare. Lumea care te aplaudă în picioare, acum roții că se oprește la mașină, noi că-ți dăm până și banii de benzină. Inima șere, să încep să visezi, roata se învârte, poți să te distrezi. Visele tale se împlinesc așa, e șansa ta, dă vina pe ea. Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine ați revenit la cel mai tare show de divertisment, Roata! Se repetă! Ce se repetă, mă, ce tu ești regizor aici să ne spui nouă când se repetă? Du-te la locul tău! Nu sunt regizor, bursucule, dar nu vreau să te vadă lumea că ai trecut așa dintr-o parte în alta fără să-ți fac vama. Că după aia nu mai înțelege nimeni că am făcut punct de frontieră aici. Păi cine a mai auzit, bă, de punct de frontieră în București? Băi, ce, ok, sunt la Arad, Satu Mare, Giurgiu, Maramureș, bă, dar la București? N-am auzit, ok, noi n-avem centură. Ei, lasă că am făcut eu azi. Lasă-mă. Exact aici, în platou, la Roata Norocului. Hai, întinde mâinile și crăcănează picioarele ca să-ți fac vama, că nu treci așa oricum. Ce faci, mă, mă controlezi tu pe mine, băi? Măi, Barnoschi, termină-mă. Desparte și... picioarele, bursucule. Păi le-am despărțit, mă. Arată-mi bijuterii. Băi! Ce să-ți arăt, stai cu minte, că... Bă, cum vorbești așa la televizor? Vezi să treaba ta. Arată-mi bijuteriile, măi, bursucule. Altfel îți spun sechestru pe ele. Haide că te ajut eu. Băi, astea-s bijuteriile mele de familie, mă. Du-te, mă, lasă-mă, mă, în pace. Băi, bursucule, trebuie să-ți fac vama, nu treci altfel. Ce vamă, mă? Doamne, asta nu-i sănătoasă. Ce vrei, mă? A, așa s-a confiscat. Ce mai avem? Nu mai avem, mă, nimic. Lasă-mă în pace. Păi trebuie să-ți fac vama completă întâi. Hai, fă mai repede dacă mai ai ceva de făcut. Lasă-mă în pace altfel. Zici că ești nebună. E... Pentru ce trebuie asta aici? Unde credeai că vin? Trebuie să ne protejăm în perioada asta. Și că e vorba de protecție de... Foarte bine, va trebui să ți-l confisc. Da. Altceva mai ai? Mai am vreo două palme pentru tine. Că nu ți-au dat, mămica ta când erai mică. Treci acolo la panou. Treci, treci pe... Treci, ce bătaie îți dau. Și mai da, am de dat o mașină. Ce fac eu azi aici? Bă, te rog eu frumos, ești că mă deci întrerupe. Deci să fie foarte clar că azi vă muiesc. Tu că dragul aici. Ești! Doamne, doamne, doamne. Doamne și lor, mai am de dat o mașină nouță. 10.000 de lei cash, o vitrină plină, plină, cu produse electronice și electrocasnice. Nu mai pierdem timpul să cunoaștem concurenții! Bine ai venit, Andreea, salut! Bine v-am găsit! Vii direct din... Ploiești. Să-i faci vamă. Din Ploiești a venit. O controlezi, să vezi dacă ea are ceva ilegal. Da, sigur, normal că o să o controlezi. Păi da. Dar văd că tu deci ești pe teritoriul... nu scapă nimeni. Tu ești pe teritoriul tău, noi suntem pe teritoriul nostru. Vă muiesc pe toți. Băi! Te rog eu! Încearcă cum controlezi. Vă controlezi pe toți. Bine, vă controlez, dar în vamă. Cu ce te ocupi? Sunt agent de vânzări. Uite-te un pic la ea. Cam cât merge piața? Ar interesa... Adică asistentă cu experiență, învârtitoare de litere... 2700 de euro. 2700 de euro. Băi, dau eu 3000. La 3000. N-are kilometri mulți, doi proprietari.
Ata avut. Adică vârci și cu mine. Statornică, o singură emisiune, adică n-a trădat panou, e ok. E perfectă. Ce ți-ai dori să câștigi în seara asta? Mașina. Bata, da. Andreea. Mulțumesc. Mergem în partea stângă, unde îl găsim pe Florie. Să trăiți, domnule. Salutare, bine v-am găsit. Sunt încântat să particip ca și concurent în cadrul acestei minunate emisiuni. Locuiesc în București și am 28 de ani. E bine că dumneavoastră aveți experiență și știți să faceți o descriere în așa fel încât mie nu mai trebuie să vă întreb absolut nimic. Chiar din cartierul Berceni. Chiar de la mine din cartier, din Berceni, bercenar frumos. Cu ce vă ocupați, domnule Florio? Dacă ați putea să spuneți cu ce vă ocupați. Da, pot să spun, am o multitudine de hobby-uri, diverse activități. Aha. Și cel mai bine la frecat menta, asta e că... La toți ne iese să frecăm menta, mai ales când ne plictisim. Domnul Florio, trebuie să recunoaștem că v-am mai și anume văzut pe la noi, că dumneavoastră v-ați înscris, dar în între timp ați mai venit și în public, corect? Nu de alta, dar am văzut într-un cadru când era o domnișoară aici cu o fustă scurtă, iar dumneavoastră ați nimerit în spatele ei, așa să ne ajute Dumnezeu. Știi cum e, că el a venit... S-a nimerit, a fost un peisaj mai atrăgător. Da. Nu de alta, dar el s-a înscris să fie concurent și pentru a vedea cum se vede de aici. Adică, bă, ai vrut să ai șansa să ajungi lângă Ana, corect? Asta a fost. Da. Adică ai vrut să o cunoști pe Ana mai îndeaproape, că te-am sigur. Te rog, du-te și faceți cunoștință. Deci, Florio, Ana, du-te la ea și fă cunoștință cu ea. Dă-i mâna cu ea. Adică, Ana, fă cunoștință cu băiatul, că pentru tine a venit. Să plece și el fericit acasă. Încântată. Tu mai mult cântată decât în... spui că te-am văzut după față. Florio! Ce ți-ai dori să câștigi în această seară de la noi? În prima fază mi-aș dori o combină frigorifică și un televizor. Și în cea de-a doua fază? Bicicleta. Bicicleta. Doamne ajută! Prima fază, a doua fază, iar cea de-a treia fază vine acum, pentru că în această seară nu sunteți singuri, da? Avem și două vedete care vor veni, o familie, de fapt, frumoasă. Trec vama... Tot în România, practic, aici suntem, Alice și Vladimir Drăghia! Vladimir și tu, Rada duce fericirea. Alice și tu, cum se face în fântia. Ați oferit zi de zi, multe vreme ați oferit. Dacă ai ști și tu, Drăghia, bine ați venit, dragilor, salut, bună seara! Cer scuze pentru decor, practic când te apucă... Chiar ne întrebam cu ce o să ne așteptați. Da, mult, o ține... Asta mă întreb și eu de fiecare dată. Cu ce vine în seara asta? Voi ați venit însă în seara asta să ajutați o familie? Da. E vorba despre familia Ștefan. Așa este. Și aș vrea să urmărim povestea lor împreună. Mă numesc Ștefan Mirela, am 30 de ani. Ocupația mea este casnică pentru că am un bebeluș de un an și două luni și alăptez și din cauza aceea nu pot să mă duc la muncă. Am 5 fetițe. Soțul meu nu lucrează momentan. Ne confruntăm cu lipsa banilor. Asta e problema noastră. Cât timp a lucrat soțul, nu a fost extraordinar de bine, dar era mai binișor, că aveam venit un salariu fix și cu alocația ne descurcam altfel. Înainte să rămân însărcinată, am fost și eu la muncă. Acum 12 ani, când s-au cunoscut, Mirela și Marian au decis să întemeieze o familie. Erau tineri, la început de viață, și bucuroși că au devenit părinți. Cu trecerea anilor au apărut și greutățile, dar familia a rămas optimistă. Locuiesc în curte cu cumnata și cumnatul meu. Suntem 3 familii în curte și am o singură cameră. Eu unde stau cu copiii și cu soțul. Baia și bucătăria este la comun la toți din curte. Eu cu copiii dorm în pat, soțul pe jos. Mai înghesuiți, dar
asta e. Dorința mea și a copiilor este să avem un trai decent, să avem strictul necesar pentru a doua zi și a treia zi, să nu stăm, astăzi avem ce mânca, mâine n-avem ce mânca. Și să pot să-mi fac și eu poate mai multe cămăruțe pentru copii, măcar două aș vrea, să stea două fete într-o cameră, două într-o cameră. Mirela Ștefan își iubește copiii. Mama visează la ziua în care cele 5 fetițe vor fi realizate și fericite. Eu mă lupt ca să toate să aibă educație și normal că îmi doresc foarte mult să-și termine studiile. Eu pe mami o iubesc foarte mult pentru că ea ne crește și are grijă de noi. Familia Ștefan este beneficiară a programelor sociale ale Asociației FDP Protagoniști în Educație. Dacă doriți să-i susțineți financiar, nu uitați că puteți trimite un SMS la numărul 8844 cu textul AJUT. Astfel veți dona 2 euro lunar și veți oferi copiilor incluși în programele Asociației șansa la un viitor mai bun. Vă mulțumim pentru asta și spunem bună seara, doamna Mirela! Bună seara! Bună seara, Anda! Bună seara! Dragile mele, în această seară Vladimir și Alice au venit să lupte pentru dumneavoastră. Vă las să schimbați câteva vorbe și după ne apucăm de treabă. Bună seara! Bună, bună seara! Bună seara! Sperăm să avem noroc. Și noi. Să ne țineți buni, clar nu suntem, dar măcar noroc acolo să e scăparea. Să ne țineți pumnii. Da, vă ținem. Doamna Mirela, dacă ar fi să vă alegeți repede două produse din vitrina noastră, în primă fază, cum a spus Florio, acestea ar fi? Prima fi mașină de spălat. Bun. Și o combină frigorifică. Perfect. Perfect! Doamna Mirela, vă ținem pumnii strânși, Anda și ție. Mulțumim. Florio, Vladimir, Alice, Andreea, baftă, începe roata norocului, runda întâi! Acolo. Să nu dai aici, să nu dai acolo, să nu dai acolo, să nu dai faliment. Practic, asta e cel mai rău. Și de pedeapsă este frică. Da, și a pedepsă nu, că sunt ușor. Avem, adică nu e greu. Adică chiar e simplu, bași capul în făină, mai mult de atât nu. M-a, și că s-a chinuit? La... Asta, nu că avem machiaj, păr, pauză n-avem, dar în rest toate le avem. Unul dintre voi doi va trebui să înceapă acest joc, să joace prima rundă. Eu. Alice, perfect. Florio, Alice și Andreea, aveți un buton în partea stângă, fetelor, în partea dreaptă, Florio. Vă dau un puzzle de departajare pentru runda întâi, el arată așa. Domnișoara Vamaiot, ăsta, Vameș, scuze că mi-am... Tu că ești de la Vamă, că nu contează, Vama veche. Dă-mi un domeniu, te rog. Domeniul este instituție. Instituție. Vor apărea litere aleatoriu, una câte una, una câte una. În momentul în care știți răspunsul corect, apăsați butonul, dar nu vorbiți până nu-l voi nominaliza pe cel care a apăsat primul, asta pentru a nu-i ajuta pe ceilalți doi în cazul în care voi răspundeți greșit. Ok? Da. Florio, Alice și Andreea, cu voi mă joc, instituție, start! Apăsați butonul doar în momentul în care știți răspunsul corect. Florio, Alice sau Andreea? Instituție pentru 1500 de puncte. Florio deja se uită crispat către ecran. Alice și ea e stop. De. Florio. Poliția de frontieră. Poliția de frontieră. Asta e. Ia mai zi o dată, cum ai zis? Poliția de frontieră. Păi da, firar mama ei de poliție, băi! Că da, Eva, de frontieră! Ia să zic că Ana este Vameș. Ia zi, Florio. Ana, cum ai zis, mă? Ana este Vameș. Ana este Vameș. E pentru genul masculin, Vameș. Vezi? Opa. E și... Că ei am zis că habar dar n-are. Se aplică unele funcții care nu adică determină director, neapărat gen. Genul feminin. Da. Direct, nu profesor. Că n-ai. Directoare mai... Da. Puțin acceptabil. Nu e acceptabil, directoare. Dar director e la doamna director. Deci eu sunt Vameșă. Da. Nu, tu ești Vameș. Lasă așa. Bun. Vameș era întâlnit și în Biblie. Da. Da. Păi de asta, ca uite, chip ceresc. Tu ai, ești. Ai noroc, bursucule, că e vamă nouă, că dacă era vama veche, făceam topless. Ah, bravo, bine, Ana.
poliția de frontieră, ai spus tu, Florio, pentru 1500 de puncte. Băi, Florio, spun sincer, ai ceva din maestru Vadim Tudor, Dumnezeu să-l ierte. Deși mișcările de aici și cum vorbești, că ți-a plăcut, nu? L-ai studiat în viață. Se vede. Adică... Fiecare avem o personalitate specială. Exact. Da. Tu ai pe a ta... Și Dumnezeu ne binecuvântează pe toți. Cu așa să ne ajute daruri. Dumnezeu. Hai să vedem prima rundă cu puzzle-ul pentru prima rundă. Ăsta este... Florio, fii atent că avem și un domeniu pentru tine. Domeniul este interdicție. Nu. Interdicție. Acum știi ce trebuie să faci? Învârt roata. Nu. Întâi te dai cu gel. Gelul? Ne-am uns mâinile cu gel. Contează să văd eu. Bac frumos. Acum, freacă bine. Nu, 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 până sus. Doar acolo în palme. Asta nu se întindă doar pe palme. Nu facem dușuleț. Lasă. Așa. Că... Dușuleț acasă, aici ai, ai suflat. Hai, dă-i, arde-o. Pac! Perfect. Fără tine e mai bine. Ai avut noroc de data asta. Dumnezeu a dat. Florio a luat 200 de puncte. Zi. Consoan. Asta e ca să... S. Ce? S. De la... Suedia. Sub. Că mă, dreacu, n-am mai... Am auzit să pun da. Sus. Să, da, Suedia e primul. Vezi? Dacă spuneai să pun, era altceva. Așa mă duc la Andreea. Bună, bine ai venit. Bună, bine te-am găsit. În prima fază o să te rog să dai de roată, după să-mi spui o consoană. Clar? Super, da. Ai uitat e bine, de Florio? Asta, deci în prima fază, pac, de roată, după... Ai emoții? Este gel. Pozitive, emoții pozitive. Bă, asta voiam să... Bagă mâna la gelul, gelul, milă, gelul. Hop. Așa. Să nu faci duș. Doar pe mânuți așa. Și când spune 1, 2, 3 și sufli. 1, 2, 3 și sufli. Nu așa. Lung. Mai. Ce frumos sufli. Dă-i. Cine m-a făcut să... Căsătorită? Nu, aproape. Te-a ajutat Dumnezeu. Nu e căsătorită, mai ai o șansă. Sau nu? N-are. Nu? Nu are. Nu, nu. Mie sunt super focusat pe joc. Asta. Nu mă ține de vorbă. A trecut rândul acum, poți să te relaxezi, că e un pic... Consoană. T, de la Tudor. Altceva, bravo, hai! Niciodată să nu spui. N, de la Nicolae. Nicolae, guț, așa mi-a venit. Nu. Florio, despre bandul nostru, ce părere ai? Adică aș vrea să spui sincer dacă îți plac, dacă te satisfac sau dacă nu să-i trimitem acasă. Apreciez foarte mult artiștii, într-adevăr, care se implică și își dezvoltă calitățile morale. Artiștii... care tind mereu spre o dezvoltare și cunoaștere. Bravo! Ai dreptate. Ăștia de la Hotplay, da, Iulia Dumitrache, nici mie, să știi, nu... Adică, ăia, da, se dezvoltă. Ea, nu înțeleg, taie tot timpul, taie, taie și a făcut și Breton. Nu înțeleg, Flori, ai dreptate. Te rog, data viitoare să... Nu mai tăia, dragă. Lasă se dezvolte și pleata lungă până la... Îți place despre ea, Flori? Și aspectul fizic contează. Ce zici despre aspectul ei, ok? Adică... Da, este manechin. Asta. Poftim. Manechin. Bun, Andreea, avem 2000 de puncte. Putem cumpăra o vocală sau dăm de roată? Dăm de roată. Te rog. Mă-ntreabă inima de ce nu am notor în dragoste. 700 de puncte, consoană. C de la carte. Da. Cât de la carte aș fi spus și eu. E foarte bun. Cumpărăm o vocală sau dăm de roată? Nu, mai dăm de roată. Mai dăm de roată, vezi să nu dai faliment. Hai! Nu.
Cașca. Doamna Vama Iot, plicurile. Trebuie să te controlezi dacă te vrei să treci vama. Bă, dacă nu m-ai zăpăcit cu controlul ăsta al tău, lasă-mă, mă, adun niște plicuri, bă. Dacă nu m-ai controlat, mai ai puțin să-mi iei chiloții. Păi acolo voiam să te controlez. 1, 2 sau 3? 2. Ce ne-a mai distrat? Aoleu. Alice, ce ți-am zis că avem noi? Făină. Bun. Ouă. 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 Făină chiar ți-e frică. Da. Prinde 5 ouă în tigaie. Hai, vino cu Andreea. Hot play, dă-i! Una! Două, hai că o facem de omletă! Trei! Vine! Bata! Bata, ai bata! Ai, lei! Ți-aș lua-o, dar ești plină de ou! Și pe roche? Unde sunt? Glumeam. Te-ai speriat un pic. Așa. Aruncă la jos, dă-i cu dezinfectant și zi dacă cumperi o vocală sau dai de roată. Dau de roată. Asta, că mai avem pedepsi și acolo. Hai. Poate nu. E, o pedeapsă în faliment, știi cum e. Hai. Știi că fără tine viața este posibil. Scăpați. 200 de puncte. Uită-te în ecranul de jos, vezi ce consoane s-au folosit. Interdicție este domeniul. R de la Radieta. De la? Radieta. Ce e Radieta? Un nume. Prenume, de fapt. N-am auzit în viața mea. Mătușa mea, așa se numește. Foarte tare. Radieta și mai cum? Constantinescu. Acum are... Are sens. Are rezonanță. Ce facem acum? 5100 de puncte. Cumpărăm o vocală sau dăm de rată? Nu uita că va trebui să câștigi runda. Asta este țelul? Da. Cumpăr o vocală. Vocala ta este? A. De la... Andrei. Andrei, iubitul. Iubitul meu, da. Da. Otto! Doar unul. Bun. Otto! Nu mai mânca ouă! Atunci nu-i dai să mănânce deloc, nu? Îi dai o dată pe săptămână când vine aici de emisiune. Mănâncă orice. Mai e vreo vocală? Mai că mănâncă, da, orice. Mai cumpăr o vocală. Vocala ta este? U. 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 Da. A. Interdicție, atenție. Mai dai de roată, mai cumpăr, da, o vocală? Da, mai dau de roată. Hai, dai de roată și. Știi că eu te voi iubi. F de la floare. Faliment, de la era. Floare. Este odată. Mai dau de roată. Dă-i. Deci exact când mă pregăteam să stric 10.000 de ron cash, a sărit acum. Faliment. Zero puncte. Dar ai jucat foarte bine pentru Alice. Am înțeles exact despre ce e vorba. Ai făcut și 3 starturi din puzzle. Cu plăcere. Adică ea chiar e fericită. Alice, te rog să dezinfectăm mânuța. Bravo. Gata, am înțeles. Acum deja suntem curați, în regulă. Dăm de roată. Tare. Și încă o dată noi gândim la fel. E grea să vinde jumătate de vers. E grea de la atâtea premii de asta. Nu mă așteptam, da, să fie așa grea. Așa e în viață, știi cum e. 400 de puncte. Consoană.
Uită-te în ecranul de jos, vezi ce consoane s-au folosit până în momentul ăsta. Interdicție este domeniul și am nevoie de o consoană corectă pe care să o regăsim în puzzle. P de la Paul. Este odată! Hai! Dacă vrei de Vladimir și dai tu consoană. O să învârt, o să învârt cu mai multă putere. Perfect, hai! Sunt stângace, da? Vă rog. De puncte, cele mai multe puncte de pe roată. Alice, o consoană corectă, dacă se repetă de minim două ori, ai luat 3000 de puncte dintr-un foc. Mamă, de două ori. Nu, tu poate să fie și odată. Aș vrea. Dacă e de mai multe ori, hai, nu hai că trece timpul. Dacă nu, mai avem 4 secunde, să-mi spui. Ia uite. Mă! Nu e bine. E bine că măcar nu era acolo. Atunci când nu e M, asta înseamnă că trec la Florio și am dat degeaba 1500 de puncte. Florio, din punct de vedere al acestui joc greu, după cum poți vedea, această rundă este una complicată. Tu ai 1500 de puncte, poți cumpăra o vocală pentru a te ajuta. Dacă voi alege o vocală. Te rog din suflet, Florio, să-mi spui vocala ta. E de la... Elveția. E de asta. Ai vrut să călătorești mult, se vede. Florio, spun sincer, ai ales o vocală de ne-ai spart capul, ne-ai spart puzzle. Dacă vrei, poți să mai ai una, practic, să-ți dai seama de puzzle. Dacă nu, poți să dai de roată, tu alegi. Învârt roata. Învârt-o, tată. Mă iubește femeile și e moarte după mine. Nu te bucura atât de tare că ne pleznești o venă la cap. Calm, că n-am câștigat nimic momentan. 1500 de puncte. Ne concentrăm, sunt cele mai multe puncte de pe roată, Florio. Simți nevoia să țipi odată? Da. Aleg consoana acum. Stai dracului puțin, glasul nu ai văzut consoană. Simți nevoia să țipi? Că te văd fericit așa și vrei să o dată să... Hey! Da. Hai, 3, 2, 1 și... Este! Este, bă, gata! Nu, dar l-am simțit că simt neaniel așa și mie mi-e frică că, Doamne ferește, aici ne trebuie un ABC. Zi-mi o consoană bună. D de la Danemarca. Bă, dar tu nu te-ai plimbat deloc, bă, ai țeluri mari, bă. Suedia, Elveția, Danemarca. Tu n-ai auzit, bă, că sunt închise, bă, este. În țări. Este, băi! De două ori chiar. Adică ai 4000 de puncte. Mai dai de roată sau cumperi o vocală? Și bun, nu mai vorbește cu mine. Rândul banca de la cea, eu cumpin viața mea. Băi, băiatule, băi! 1500, Florio! Florio, fii atât, fii atât. Florio, Florio! Florio! Look to me. Vreau să te ajut. Concentrează-te. 1 singură consoană lipsește din puzzle. Una. Trebuie să o ghicești fix pe aia. 1500 de puncte. Consoana care lipsește este... 5. 4. 3, 2, 1, G. Nu, ar fi, am ales la întâmplare. G, de la greiere. Și nu era G. Ajungem la Andreea, care are 0 puncte, deci trebuie să dea de roată sau îmi dă soluția. Dau de roată. Hai. E ziua în care... Așa facem 800 de puncte dacă îmi spui consoana aia. Cinci. B. De la bursuc. Da. Este. Asta înseamnă că nu mai există consoane. Poți cumpăra o vocală să te ajuți sau îmi dai soluția? Cumpăr vocala. I. I.
momentul ăsta nu mai poți cumpăra nicio vocală. Avem 300 de puncte. Ah, multe. Da. Și îmi poți da soluția? Da. O singură dată, tare și clar. Zi, Andreea. Cu obiecte de tăiere nu prea treci de frontiere. Cu obiecte de tăiere nu prea treci de frontiere. Da sau nu pentru 800 de puncte, Andreea? Foarte multe puncte, 800, hai cu ele când la vitrină. Când am avut 5.000 sau... Da. Dragii mei, 800 de puncte a câștigat Andreea în prima rundă și ne alegem... O plită electrică. De la Samus, 800 de puncte, bravo! Mulțumesc! Iar noi mergem mai departe, foarte rapid, în runda a doua... Runda a doua, cu un puzzle pentru runda a doua, cu un domeniu pentru runda a doua, puzzle de departajare. Domeniul este oficii. Oficii. Florio, tu ai răspuns prima oară, de data asta ești blocat. Vladimir și Andreea, aveți câte un buton, litere aleatorii, una câte una, în momentul în care știți răspunsul, apăsați 800 de puncte, start! Doar Vladimir și Andreea, pentru un răspuns corect, stop! Zi, Vladimir! Birou vamal. Ah, nu, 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 nu. Birou vamal. Birou vamale. Birouri vamale, scuze. Birou vamal ai spus. Birouri vamale, nu. Ți-a căzut numele pe jos. Birou vamal ai spus. Birou vamal am luat. Da sau nu? Asta zic. Andreea, fii atentă, e o presiune foarte mare pe tine. Adică eu o să-ți dau drumul în continuare la puzzle, te joci doar tu. Important e ca puzzle-ul să nu se termine. Asta e tot. Adică dacă tu n-a pus să apeși, o luăm de la capăt, ok? Da. Trebuie să apeși când mai rămâne o literă, dacă vrei. Stai că nu trebuie să-mi spui, acum îți dau drumul. Da, literele curg, papa, când mai rămâne una, pac, ai apăsat repede. De alta, da, Vladimir a vrut să fie drăguț astăzi. Cu mine. Și a zis că, bă, a luat 800 de puncte, măcar s-o ajut să înceapă iar runda a doua. Hai să vedem. Start! Nu te grăbi. Stop! Vezi că te-ai grăbit, eu m-aș mai fi lăsat o litere, dar ok. Răspunsul corect este... Birouri vamale. Ai, nu pot să cred. Da. Bă, ia treabă-l pe Vladimir, ok? Așa, așa? Birouri vamale. Yes! Se zice așa, graba strică treaba. Am uitat că sunteți atât de strict. Da, la noi și o literă, dacă nu e aia care e. Dar cine știe, poate că în această seară vei avea nevoie de ajutorul Andrei. Și când vei avea mai multe puncte și mai puține, te va ajuta. Andreea, îți dăm un puzzle pentru runda a doua. Da. El arată așa. Virgula aia face toți banii. Corect. Avem și un domeniu. Domeniul este sfat. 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 Hai la sfatul popular, dă-i. Op, eroina, op, op, eroina, op, eroina mea. Vezi că așa te-ai bucurat și la aia 10.000 de rochii și au sărit pe faliment. Corect. Acum erai pe... Power play. Zi, 300 de puncte, consoană. Tu. De la... Tâmpit. Las că nu, spun eu. Talisman. Talisman. Auzi, băi, Ana, dar înainte să continue... Tu, de fapt, n-am înțeles, de ce ai pus granița asta aici? Adică, nu înțeleg. Bine că m-ai întrebat, borsucule, că mai trebuie să fac o împărțeală în platou. Stai numai puțin. Ce trebuie să mai faci, mă? O împărțeală aici, în platou. Ca să înțeleagă lumea exact unde se află. Ok. Panonia, am înțeles. Borsucule. Bursu Cecenia. Yeah.
Țarapele. Gata, bursucule, am făcut împărțeala. Auzi? Ai pus-o dacă vrei să vii la mine în țară. În bursul Cecenia nu intri oricum. Doar da, vezi că nici tu nu intri oricum în Panonia. Păi nu, că trebuie viză. Mi-ai luat și instrumentul de intrat când am venit în emisiune. Zi, Andreea, ce facem? Dau de roată. Hai, te rog. Tu acasă la noi, eu aici fi pe voi. S, de la Sabina. De aici, din bursul Cecenia, către Panonia. S, de la Sabina. Sabina. Vladimir! Am mimat bine dezamăgirea? Foarte bine! Mamă, dar ce mărbare! Așa mână să fie avut 500 de puncte. M de la Marius. Ai mai încercat odată, da, M și runda sunt trecută cu... Ești consecvent, da. Perseverent. Asta e, de data asta e bun. Hai, continui, da? Da, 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 să adunăm puncte. Unde dragoste nu e, nimeni nu e. Soare luni, nici viață nu. Iar eu mă simt al lui. Iar eu mă simt al... B de la bursuc. E greu, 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 îți spun. Este odată, însă... Puțină. Hai! Eugenia, Eugenia, ce e? O mie de puncte. F de la... Frumos. Frumos. Mamă, câte mă, una, câte una, câte una. Cătinel, cătinel. 2020, da? Cumpărăm o vocală sau dăm de rat? Nu, nu, mai dăm, mai dăm. Hai, dăm, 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 dăm. Vara, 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 vara e ca și pise. Și toată lumea pântă aeriu mai puțin. Mașină! Mirela și Anda se bucurau foarte tare acolo în fața televizorului. Avem nevoie așa de o consoană corectă, ridicăm plăcuța. Pentru a câștiga prima treime din acest autoturism, am nevoie ca voi să-mi dați soluția la finalul acestei runde. Okay. Pentru început, o consoană. L, de la Letonia. Letonia. Este! Bun, bravo. Bun, dăm de rată? 2700. Puțin eu. Bursucule! Nu mai și speriat. Eram aici în bursul Cecenia, concentrat. Am găsit la tine în cabină, în cabina în care te schimbi tu, da, o armă albă. Du-te, bă, de aici! Serios, și du-te, este, bă, foarte armă periculoasă. L-ai săpun? Da, este un săpun. Da, da, tu glumești când spui că ai o armă albă, adică... Da, dar nu ai voie să călătorești cu el pentru că este considerat armă albă. Tu te bă, dai, ce poți să faci, bă, cu un săpun? Nici nu-ți poți imagina. Hai, lasă. Ia. Un exemplu este că dacă pui săpunul jos și cineva calcă pe el, poate să alunece și își sparge capul. Mai e și aia cu aplecatul după săpun și poți fi la prindere din spate. Băi, termină, mă. Și mai e una. Aia cu săpun, săpun, băi! Săpun. Băi, Barnoschi, poate pune o mână pe tine, stai cu minte. Las. Pune săpunul de unde l-ai luat. E periculos doar. Pune săpunul de unde l-ai luat și vezi de treaba ta. Săpun, auzi. Confisc. 2700 de puncte, Vladimir, dai de rată. Săpun, asta îmi trebuia. Încolorai vizelele. Consoană. N de la Nicolae. Este!
3200, cumpărăm o vocală sau dăm de rat? Hai să cumpărăm E. Că spuseră și domnul E în prima rundă de a umplu tot ecran. 2700, mai cumpărăm una? Nu, hai să mai dăm că sunt departe de... Come on, let's face it. Doamna Mirela? Da. Se-ți bine, da? Da, da. Foarte dacă, bucuroase. Dacă îmi dă o consoană corectă, putem ridica cea de-a doua plăcuță, cea de-a doua treime din acest autoturism. Avem nevoie de 3 plăcuțe în 4 runde. Adică în runda a treia și în runda a patra vor mai fi câte 2 pe roată, șansele cresc. Să plecăm cu mașina asta, doamna Mirela. Să plecăm. Doamne ajută. Hai să vedem dacă consoana este corectă pentru cea de-a doua plăcuță, Vladimir. Încercăm consoana R. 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 Iese! Trei 200 de puncte, cumpărăm o vocală sau dăm de roată? Să cumpărăm o vocală, zic. Vocala ta este... A. De la Alice. De 3 ori. A, gata. A, nu. Serios? Nu. Nu complet, gata. Mai cumpărăm o vocală să ne mai ajutăm? Da, sau dăm hai de să roată? Mai cumpărăm. Vocala, 2700, mai avem. O. O! Tu? Nu pot să cred. Da, noi avem voie să ne consultăm? Nici măcar să ne certăm? Poți să-i fac ochiul? Nu pot să cred așa ceva. Deci nu este O. Eu că mai sper la mașina asta, nu suntem bine. Hai. Florio, 0 puncte, dai de rat. N-apuc să mă gândesc că mă tot trebuiesc. O mie. Ce? C, de la China. Este China, odată. Cumpere o vocală sau dai de rată? Învârt roata. Hai. Life is life. Na, na, na. Florio. Florio, avem 3 plicuri pentru tine, Florio. Părere de rău, Florio. 1. Ai ajuns pe mâna ei. 1? Da. 1 să fie. Doamne ajută, ia uite-o. Te pămâiesc de nu te vezi. Îți plac bulele? Ce, mă? Dacă îi plac bulele. Ce, măi, faci băiță acum? Un fel. Băi, Barnes. Deci uitați-vă puțin la fața lui Florio, ia pierichefu, practic. Ia murit entuziasmul, deci este... Plus că e clar, nu-i plac bulele, adică... Bursucule, citește tu, că mie mi-e rușine. Dar n-are, mă, un să intre, mă, că... Păi de-aia mă uitam și eu. Florio, ai haine de schimb? Doar o cămașă. Ah, perfect! Exact asta, unde e departe cămașa? Nu. Bravo, e că bine. Va trebui să te schimbi. Eu nu-i citesc, mă, că mi-e rușine. Păi și eu de ce te-am
chemat aici? Cheamă-o pe Iulia. Să citească Iulia Floriu. De ce? Ce-am făcut? Haide. Trebuie să-și ia cineva bătaie aici după emisiunea asta. Floriu, ești pregătit? Fii atent. Desfă o sticlă de apă minerală sub tricou sau cămașă. După ce o agiți bine. Normal. E simplu! Da. Vino să vezi, băiță, vino cu a. Vino, Florio, te rog. Uite cu fața încolo. Uite-te la camera 4. Agiți cât poți tu de tare. Și desfa sub cămașe. În 3, 2, 1 și... Agita, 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 agita. Dă-i, nu, nu, mai agită, mai agită, mai, și acum desfă! Foarte bine, Florio, că s-a răsuflat. Ce să... Minerală, mă. Cam rece. Hai! Ok! Ați guduit-o atât de tare încât n-am mai avut acid. N-am mai, că ce să, că era rece. A scăpat. Învârtura ta? Te rog. Arș. Cum? Ma, arș. Arș? Te arzi? E când a venit pe faliment, ai ars singur. Nu te arzi. Asta e runda noastră, Alice? Andreea, ai 1700 de puncte. Dă de roată. Cumperi o vocală sau dai de roată? Dau de roată. Hai. Oleo, 200 de puncte aproape de pedeapsă. Zi. Ț, de la țară. Este! Cumpărăm o vocală, dăm de roată? Dau de roată. Hai! Două sute de puncte. P. Cumpăr o vocală. Vladimir speră din suflet să te încurci. Sunt sigură. Are, nu uita că are două treimi din acest autoturism. I. Wow. 1800 de puncte. Mai cumpărăm o vocală? Sau mai dăm de roată? Mai dau de roată. Tare, te rog. Tare, tare, tare. După ouă și răsplată. 1, 2 sau 3? 3. Ea nu dă suficient de tare încât. Găsește ceasurile legat la ochi. Legată la ochi. Ok, hai! Vor fi 3 ceasuri în platou. Da. Puse în colțuri diferite, ele ticăie, tac, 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 oh. Tu vei fi legată la ochi și va trebui să le ghicești. În patru labe, să nu te lovești, sau din picioare, cum vrei tu. Așa. Bravo. Și încă una. Atenție, Andreea, noi suntem gata. În 3... 2, 1, start! Nu, dea bușile, crede-mă că să te... Păi așa, ușor că mănânci ecranul acolo, e păcat de el. Am și dat bani pe el. Asta e. Păi ce... Dă-i, rece, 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 călduț, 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 rece, rece, rece. Călduț. Fierbinte. Rece. Fierbinte. Fierbinte.
Lavă! Fierbinte, fierbinte! Bună, bună! Aia-i! Bună, bravo! Bravo, mai ai două, hai! Hai! Aia, e bine, e bine! Recăl! Din ce în ce mai cald? Cald, cald, cald! Tot înainte, tot înainte, tot înainte, tot înainte! Merge! Se încălzește din ce în ce mai tare! Bine! Al doilea și mai e unul. Nu încolo, dreapta ta, dreapta ta, dreapta ta, mai dreapta ta. Acolo, du-te, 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 du-te. Stânga, stânga, stânga. În față, în față, în față, în față. Mai în față. Aproape. Bravo, Andreița! Stai că te desfac eu, nu vrei? Da. Florio! Vreau să fii sincer, unde te-ai uitat în timpul pedepsei? La panou. Eram sigur. Și eu la fel. Andreea, avem 1800 de puncte. Dăm de roată sau cumpărăm o vocal? Nu, dau de roată. Haide, dar să tare, zic cum sună, hai. Tare, da? Și dacă dragostei tot ce ai, să știi că ești cu un picior în rai. Știu că nu-i frumos, dar m-a pătat pe tine. Se întâmplă. Asta e. Poate așa a fost să fie. Poate greșești. Două treimi din acest autoturism, 2200 de puncte, putem cumpăra o vocală, putem da de roată sau spune... puteți da soluția. Dau soluția. O singură dată, tare, clar și corect, doamna Mirela, Anda, da. Norocul pare că a fost cu voi în această rundă, am face 2700 de puncte și două treimi din acest autoturism. Va trebui să mai câștigăm o plăcuță din... 4 pentru a pleca cu mașina acasă. Sunteți gata? Da. Vreau să văd pumnii strânși. Vladimir, o singură dată, tare, clar și corect, zi! Pără timbru la țigări nu prea trece în alte țări. Bine, mă, hai să vin. Dar ai zis bine, ce-am fost arăt. Nu te-ai grăbit. Fără timbru la țigări, nu, ai spus tu, prea trece în alte țări. Nu te juca cu mine. Deci acolo ai spus în și nu. Aveai 2200 de puncte, puteai să cumperi o vocală și să-ți dai seama dacă acolo este în sau nu. O vocală greșită. Mamă, că e bine, mă. Și totul se duce. Doamna Mirela. Da. E corect sau nu? Da. Să sperăm că da. Florio, să te pregătești pentru răspuns. Ori nu, dai Florio, roată, nu te pregăti. Ori îmi dai soluția, pentru că răspunsul tău, Vladimir, este... Fața lui Alice. Alice s-a uitat la mine, eu i-am făcut scurt. Nu e bine, nu. Moment în care efectiv mi-a căzut fața. Deci i-a căzut fața și tot jocul, deci tot cheful ei plecase în secunda aia. În momentul în care a văzut că este corect, zici că a câștigat toată roata. Copii, avem două plăcuțe din acest autoturism. Ne mai trebuie una în două runde și 2700 de puncte. Haideți la vitrină. Runda a doua,
câștigată de Vladimir și Alice, 2 treimi din acest autoturism și 2700 de puncte. Doamna Mirela, ne auziți? Da. Haideți să vedem ce ne alegem din vitrina asta plină, plină cu produse. Mașină de spălat. O mașină de spălat, Samus, 1600 de puncte. Aspirator. Samus, 800 de puncte. Robot de bucătărie. Albatros, 250 de puncte acolo sus. Și un grill electric. Și un grill electric Taurus. O, cât e asta? 50 de puncte, bravo. Astea sunt punctele, doamna Mirela. La calculul meu simplu, 1600, 800, 250, 500, astea sunt. E bine, da? Da. Perfect. Mergem la roată, doamna Mirela, pumnii strânși, pentru că noi ajungem în runda a treia și mergem după mașină! Perfect! Runda a treia, prima rundă de departajare, am început-o cu... Cu mine? Nu, prima... Ba da, ba da, ba da. Cum mă, cu tine, mă? Prima a fost Florio, mă, că l-am văzut. Câștigătorul. Hai da, bravo! Cea de-a doua rundă de departajare a fost aia grea pentru Andreea, a rămas ea cu ea. Iar cea de-a treia rundă o vor începe Alice și Vladimir, fără să le mai dăm puzzle de departajare. Le dăm fix un puzzle. Uită-l! Avem și un domeniu. Ana, te rog! Domeniul este trai. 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 Dragii mei, două plăcuțe din acest autoturism în păroată. Una singură, dacă mai luăm și dăm și soluția... Plecăm cu mașina. Care este? Unde acasă. Este? Una e aici, una e acolo. A, gata, așa, nu suntem, ok, gata. Tare! Tare, tare. Eu vara nu dor, nu am să o cum. Zile plini, vara nu dor. E foarte bine, 1000 de puncte pentru prima consoană. R de la rățușcă. R de la rățușcă. No, nu cred! Florio! S-a întâmplat ceva? Ești supărat? Sper și eu să câștig. Sunt emoționat, da. Și eu sper, dar trebuie să dai de roată ca să câștigi, da. E ca la loto. Degeaba vrei dacă nu joci. Noi, bă, nici nu ține cu tine, bă, roata asta. Noi, dar te rog eu respiră, că nu-ți face nimeni nimic rău. Ai văzut la apă cât de norocos ai fost. Acum ne-am gândit să-ți aducem ceva mai simplu. Trebuie doar să nu te crispezi așa. Ești... Pui prea mult suflet, Florio. Relaxează-te un pic. Dar nici nu se întâmplă nimic. Uite, ai 3 plicuri acolo. Ana, n-a mâncat niciun om până acum. Concentrează-te, adună-te. Și am nevoie să-mi spui de la 1 la 3 un număr. Ce 3. Plic vrei tu? E sigur? Te rog, Ioana, deci încet citești să nu... Ai văzut că, Doamne ferește, stă prost cu pic pala, cu asta ne trebuie aici. 3, a zis băiatul, 3 îi dai, da? 3 să fie, da. Așa. 3. Florio, nu te... Vrei un pic de apă? Nu vă supărați, da. A trecut câinele granița. Ia niște apă, Florio, bea apă, bea, bea, bea. Ăsta trece așa din țară în țară pe unde vrea el? La el se poate. Ce se poate, bă, că a ajuns în... Unde sunt, mă, eu aici? Bursul Cecenia ăsta. La mine trebuie să aibă pașaport. Acolo e fără viză. În bursul Cecenia? Da. Intră cine vrea, da. Și iese doar cine vreau eu. Hai să... Florio! Ești gata? Citim? Da. E sigur? Bă, ți-e rău? E ok. Bă, nu te simți bine. Te simt că ești ok? Acum la modul serios. Bă, e ok. Doar vrei că o pauză? Am și eu nădejde să câștig. Și eu am, dar da. Vrei o pauză? Nu, e ok, hai, bine. Citește, Ana, te rog. Fă limbo de stop. Trei... Tu știi ce e limbo? Știi ce e limbo? Adică ce-ți spune ție cuvântul limbo? Limbo, adică... Poate un exercițiu. De limbă, bravo, ăsta e. Trebuie să te ții acum, că l-ai nenorocit, trebuie să... Bagă cercelul înapoi, te rog, că... N-ai voie să scoți cercelul, că n-are vama, n-are pașaport. Nu trece vama după dinți. Hai.
Dă-i. Fă! Limbo! Bă, dar eu nu înțeleg de ce vorbești cu fă, că băiatul ți-a vorbit foarte respectos până acum. Deci zi cu bă, că e altceva, plus că îl respectăm. Și vezi că te uiți la mine când spui fă. Nu, mă uitam așa în gol. Făptură gingașe, zi! Bă! Bă, limbo! Asta! De trei ori, pe sub bariera de la vamă. Da, mă, e dansul ăla. A, să mă aplec. Hai, bă, că asta-ți place, vino cu aia. Haide, bă, că a prins viață. S-a luminat la față. Hai, 3, 2, 1, dă-i. Stop, stop, stop. Da. Te rog eu, mai dă-le odată semnalul că mi-a plăcut cum ai făcut. Adică n-ai început 3, 2, 1 și n-ai început, l-ai făcut. Adi băi, că de-aia vă plătesc. Dacă la semnalul tău, da? Cu mâna sus, începe hot play-ul când spui tu. Acum. Nu acum, că nu suntem la... Ei, sa! Hey, start! Asta! Ăștia-i plătiți pe bani mulți ăștia. Cântă și la filarmonică. Hop, ușor! Bravo, una! Stai! Mai jos! Asta e! Hai! A doua, bravo! Ultima! Stai! Mai sus! Bravo! Florios, stai la locul tău, Andreea, vino! Mai găsi până aici. Să-ți arăt cum se face, Florios. Andreea, te rog, cu dans profesionist. Și... Aude, Florio! Grația și ochelarii tăi! Ce? Ce vrei? Mă pregătesc pentru că t-a nimerit pedeapsă. Și ce vrei acum? Să? Poate nimeresc puncte, să învârt roata. Să învârt roata. Câș? Să câștig. Așa, băi, Florio, băi! Dă-i de roata, final, mama ei să-i dea! Asta, ca asta voiam să auzi, băi! Cum se face, că mă vezi plângând și-ți place, ai grijă când roata se-ntoarce. Bravo, băi! Bravo! Păi ei! Zi, consoan! T! De la... Tokyo! Bravo, băi! Nu este! Nu cred, mă! Nici mie nu vine să cred. E... Bine, Ana-i de vină. Nu e, e ceva neregulă cu el. Nici R, nici T. Da. Și bine, dar știi de ce? Mă. Că au pus trai, mă. Da. Și să nu te inspiri cu târâ. Ai prins-o? Creierește. Ai văzut. I-am angajat după sprâncean. Care avea sprânceana mai lungă, i-am... Andreea. Nu. Supăra, ai pus mâna pe roată după el? S-a luat. Da. Alice. Da. Ăștia doi joacă pentru voi, e clar. Hai, doar să câștigați mașina. Vorbim după. Florio, din capătul ăla. Tu-ți dorești să câși? Să câștig. Asta e, păi și eu îmi doresc, dar să greșească ea acum. Roagă-te și tu la Dumnezeu, zi, fă mătări, fă ceva. Și ea dansăm. Ai. Asta? 1000 de puncte, consoană. N-ai cum să greșești. Alo, granița. Hai, mă. C. C de, de la cratiță. Cratiță. Bun. Doamne. Auzi, mă, Barnoschi, dar... Aia, dă mai tare, mă. Ce cu astea pe aici, mă? Sunt lucruri confiscate, bursucule. Da? Mălai? Pleacă lumea cu mălaiul? Da, bursucule, pentru că este considerată și asta tot o armă albă. Cratiță? Deci ultima... Oh!
Ți-am spus că sunt arme albe. Mamă, e plină, ești prost? Am schidea ușoară. Oh. Mamă. Este o tigaie de fontă. Deci mi-au dat lacrimile, boss, e ușoară. Eu n-am tigaie de asta acasă. Au, fac cu cuie. Ia, iată, câte degete am? Două. Trei. Oh, asta e ce cred eu? Nu știu dacă e ceea ce crezi tu. Eu am luat-o din geanta unei doamne când i-am făcut vama, pentru că avea mai mult de o pungă. O pungă i-am lăsat-o și ei. Oh, i-ai lăsat o pungă, bravo. Ce deșteaptă ești. Da, bravo. Să nu fie considerat trafic. Da, exact, așa, da, la o pungă. Dacă e mai mult de o pungă de asta albă, sigur e trafic. Am înțeles, da. Ia mă să vedem dacă doamna era de... E făină, mă. Păi da, e făină, dar e din aia fără gluten. Și doamna mi-a zis că era intolerantă la gluten. Și am zis eu că eu sunt intolerată la traficanți. Am înțeles. Și n-ai lăsat-o să treacă cu făina fără gluten? Nu. Ăștia se confiscă, lasă că n-am mâncat nimic azi și merg niște castraveți de ăștia. Lasă-mi lucrurile confiscate. Lasă, bă, că până la urmă așa se face. La confiscate mai trece și control. Dar eu i-am luat de la o femeie gravidă. Da, și din gură că... Zicea că murea de poftă și eu i-am luat, că nu-i normal. Nu, lasă, Flor, eu că mă desc... Auzi, dar... Amă, că-s bine azi, mi-am tras o tigaie în capul și nu se deschide. Sigur, femeia nu se ducea în Bulgaria. Aduci-mi cuțitul ăla, te rog. Că-s bulgărești. Nu, că-i armă albă. Lasă că mă descurc eu, a doua. Să-ți arătă șmecherie. Ia. Dai cu cotul. Dai cu cotul. Am văzut bunica mea. Ta-da! Ai văzut? Ai văzut bursucul? Acum pot să... Hai să-ți arăt și eu o șmecherie. Magician. Uite cum dispare. Ha? Ia zi, dai de o dată după mașină. Da, bă, chiar sunt bun, ești de... Tare, și cu oțet. Mașina. Las că le deschidem noi forțat. Alice, o consoană corectă. Ridicăm plăcuța. Dacă am ridicat plăcuța, avem 3. Asta înseamnă că ne rămâne de făcut un singur lucru. Să dăm soluția la finalul rundei. Până atunci, o consoană corectă. E bine că suntem la început. Avem de unde alege o consoană. Iar consoana ta corectă pentru cea de-a treia plăcuță este... N, de la Nicu. Wow! N. Bine, mă! Doamna Mirela! Da. 3 plăcuțe! Anda, mă auzi? Da. 3 plăcuțe! Dacă noi dăm soluția acestei runde, plecăm cu mașina acasă. Să ne ajute Dumnezeu. 2500 de puncte, copii. Putem cumpăra o vocală să ne ajutăm sau mai dăm de roată, atenție, fără faliment. Dăm de roată, fără faliment. Ok. Domnișoară, domnișoară, ce program aveți din seară? Nu că nu le știm prea bine, dar vă dăm doar pentru mine. După una caldă, una rece. Chinezești ăștia. Sunt... Florio. Da. Ce faci? Ce vrei? Nu, nu mai strânge așa, te rog, eu las-o. Nu omoră roata, las-o în pace că mai am nevoie. Ești emoționat? Vezi că băieții ăștia vor să câștige mașina. Crezi că îi ajuți? Sau le iei premiu? Cum simți tu? Adică tu ce simți? Învârt roata. Nu, i-ai ajutat sau...
Aș vrea și eu să... Ai vrea să câștigi, mi se pare corect. Și eu la fel zic. Dă-i de roată, hai! Dacă pleci, vreau să vin cu tine. Dacă pleci, cheamă și mine. Binișor. Hai că vine. Binișor? Ți-a căzut norocul în cap? Da. 400 de puncte zi. Mă. De la... Maroc. Lasă-l, mă. Zi-mă, țară, ce de la München. Așa? Mă era că te blochezi, naiba. Nu mai știu vreun oraș, vreo țară, vreo ceva. Yeah. Yes! Hai! Dă-i! Arde! Roata mori se învârtește, ța, ța, ța. Inima se chinuiește, ța, ța, ța. Să sperăm că consoana P. Să sperăm că există P. Asta e. P. Există. Hai. Noi vino Giulio, să sperăm că nu te mai joci cu inima mea, că dai pe lângă stai o tură la de zi. L. L, bă, de la Luxemburg. Londra. Asta, nu te lua niciodată după mine, că eu sunt și prost. L de la Londra. E bine. Hai! Mama mea e florăniță, se scoală de dimineață, ca să vândă flori în piață. Mama mea e florăneasă. Florio. Da. La P, L, M, acolo mai sunt niște litere, nu. Să nu citești așa, știu, da? Știu, știu. Așa. B. Ce? B. De la, la Berlin. Este! Băi! Arde-mă! Dă-mi! Pot cumpăra vocală? Nu, dai întâi o consoană, că dacă tu nu mă lasă să vorbesc, adineori am vrut să spun că ai 3500 de puncte să cumperi o vocală și te-ai înfipt în roata asta. Florio! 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 Dai dracului, uite-te un pic la mine! Da. Relaxează-te! Ai 3500 de puncte, 200 de puncte am picat pe o roată. Respiră, mă, după mine. Și încă o dată. Atât, suficient, că după aia respir prea mult. Da. Uită-te acolo, vezi? Da. R, T, C, N, M, P, L, B. Sunt consoane folosite. D. Ce? D. Ai văzut? Dar respiră. D de la drag. Uite că era! Stai așa! Iar te înfigi în roata asta! Poți să cumperi o vocală, ai 3700. Da. O să zic că te respectatorii că țip după tine mai un pic să te bat. Te alerg în platou. 3700 de puncte, Florio. Stai un pic. Slavă Domnului. Stai o secundă. Florio. Ia-ți buton de da, pauză. Da. Mă nu știu când ești gata. Am o speranță. Ok, mă nu știu când ești gata. Ești gata? Bun. Cumperi o vocală. Să rotesc. Dai de roată, roata, da. Sau îmi dai soluția? Nu, încă nu. Mai învârt. Deci nu vrei vocală? Nu. Nu, știi consoană? Da, consoană. Știi, da? Da. Hai! La, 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 la. Ajungeai la Ardei Iute. 200 de puncte, iartă-mă. Consoana aia, de-o știai, este... Z. Z, de la... Zebră. E, ce zebră, mă, zi-mi o țară. Zimbabwe. Băi, te scrie... Ce? Un nume al unui oraș cu Z, dar e Zürich. Zürich, bravo, mă! Bă, dar le-ai ars, mă, pe geografia, asta e știrt. Bravo! Ce dracu, am intrat cu entuziasm așa, am zis că știi. Florio, mă duc să duc astraveția aia până te gândești tu la o consoană. 1500 de puncte. Florio! Tinere, zi o consoană. S. Care, mă? S. S, da? De la Spania. Da. Ok. Ia uite că este, băi!
Florio, Florio, stai mă, mâncați gura. Așa, așa, așa. Îmi vine să o blochez. Stai un pic, joacă-te și cu mine, te rog eu, că trebuie să faci o leapă. Voi mai încetați, mă, că dau cu gelul după voi. E omul emoționat, băi! Câștigă ceva, nu ca voi, trântorilor! Stai și bați-n toba aia! Băi, Florio... Nu apucăm să respirăm. Băi, Florio, fii atent. Relaxează-te, lasă. Da. Ia faci. Nu, invers, cu mâna-i la altă. Pune-o palma mea. Mai. Întinde-o. Gata, avem 1,5 m. Fii atent. Avem 5400 de puncte. Băi, Florio, sunt multe. Da. 5400? Da, e ok. Cum e ok, bă? E ok, da, este bine. Așa. Slavă Domnului. Slavă Domnului. Deci ăștia de pe lângă tine, ăla are 2500, Andrei are 0. Niște sărăntoci. Bine, l-ar putea să câștige mașina, dar a intrat după felie, acum ce se, îi luăm tot. 5400, cumperi o vocală sau dai de rată? Vocala A. Asta e, bă, păi altceva, deja mă joc și eu cu tine, că mai iau și eu niște bani. Am luat 500 de puncte și îți dau A. Aoleu. Dacă mă întreb pe mine, eu aș mai cumpăra una, dar nu mă bag, e problema ta, faci ce vrei tu. Poți să învârt roata? Da. Mai învârte, Doamne, roata, să mai dă dar soarta. Băi, mai iau o gură de apă până îmi dai o consoană, te rog eu, că ți se face rău. Relaxează-te. Respiră. Uite, bă, ca să nu te mai stresez, trec granița, mă duc în Bursul Cecenia, acolo. Vin la mine aici, în oraș. Hai! Consoană corectă. 5. 4. 3. V. V. Iar te înfigi în roata aia, relaxează-te puțin. 5250 de puncte. Da. Cumperi o vocală sau dai de roată? Vocala I. I. De la Italia. Ma. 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 Vocala I. Ma. Florio, mai cumperi o vocală sau dai de roată? Se aude Vladimir. Roata. Hai, dă-i, bă, dă-i de ea. Ra! Glorie lui Dumnezeu. Așa e. Wow. Zi. Și ăsta, consoana mea este Ș. Ș. Yes! Ce mai vrei? Că nu mai sunt consoane. Ce vrei să mai învârți? Îți mai aduc un alfabet? Nu, nu, nu. Florio, spun soluția. 4750 de puncte. Îți iei și combină frigorifică, și televizor, și bicicletă. Wow, wow, wow. E, nu chiar. Nu. Vreau. Bicicleta nu. Bicicletă. A, îmi poți să-ți iei bicicletă, da. Bicicletă poți să-ți iei. Îți iei bicicletă și... Și un televizor. Îți iei. Deci... Da? Doar că vreau să te relaxezi un pic. Da. Ai joker, ai două șanse, da? Uite-te ce fac eu acum. Florio, uite-te la mine. Uite cum întind mâna către Vladimir și cer o plăcuță din autoturismul ăla. Da. Eu cer, ba da, ia uite. Asta înseamnă că în momentul ăsta au pierdut mașina. Da, da. Mai au o rundă. Da. Dacă tu răspunzi corect... Mașina rămâne momentan la mine. Și câte, și am eu mai multe puncte și decât... Nu, ai, tu ai destule. Nu e o întrecere. Tu ai 5250 de puncte. Totalul. Dacă îmi dai răspuns corect. Da. Da? Wow. Stai, stai, stai un pic. Spun, spun. Vreau să scap de emoție. Spune, bă, ai dreptate. Hai, scapă, zi.
Unii vameși o duc bine, se plimbă cu limuzina. Ok. Oh! Oh! Unii vameși o duc bine, se plimbă cu limuzina. Da, ai spus tu răspunsul tău. Ce face jocul ăla? Florio, este... greșit! Ai, de cum? Băi, dar... Ce faceți, doamnă? Copii, vă rog să nu vorbiți din public. Vă dau afară. Florio, cal. Doamne, nu vine să Florio, spune. Cal. Avem 4750 de puncte. Am un joker aici. Să schimbă... Dacă mi-l dai, îmi dai jokerul și mă joc tot cu tine? Da. Perfect, l-am luat. Fii atent. Din momentul ăsta, vreau să te concentrezi. Ascultă-mă. Florio, fac ceva ce n-am făcut niciodată. Da. Dar pentru că văd cât de mult îți doresc să câștigi, îți spun că există o greșeală în ceea ce tu ai spus. Încearcă să o găsești. Îmi dai soluția sau cumperi o vocală? Mai ai 5 secunde să-mi spui ce faci. Bine, aleg vocala O. A! A! Wow, deci aici era chestiunea, da. Ok. Mai cumperi o vocală? Nu. Știi, da? Da. O singură dată, tare. Florio, uite-te în ochii mei. Știi unde a fost greșeala, da? E sigur? Da. Florio. Zi. Ok. Unii vameși o duc bine, se plimbă cu limuzine. Unii vameși o duc bine, se plimbă cu limuzine. La plural era. Nu cu A, cu plural, e. La plural. Păi dacă era, nu era. Și acolo. M-am gândit, mi s-a pus provocarea mult prea mult. 4750 de puncte, da sau nu? Yes! 4750 de puncte, hai la vitrină! Hai. Florio! Da! 4750 de puncte. Avem acolo o bicicletă de 3500 pe care ți-o doreai, o vrei sau nu? Sigur! Bicicletă, da. 3500 de puncte! Și ce ți-ai mai dori? TV! Un televizor, care, da, înseamnă 1500 de puncte, tu ai 1250. Deci nu ne ajung pentru televizor, dar pentru că te-am văzut atât de crispat și pentru că ți-ai dorit foarte tare să câștigi, îți dau eu 250 de puncte împreună cu toată echipa și ei televizorul. E bine? Sigur! Hai, Mario, fugi de locul tău! Televizor și bicicletă! Iar noi mergem în runda a patra și poate de data asta vom câștiga cu adevărat mașina! Pasă de departajare pentru runda a patra. El arată așa. Avem și un domeniu. Ana, te rog. Domeniul este marfă. Florio, Vladimir, Alice, Andreea. Baftă. Start! Hai, cine apasă primul începe runda a patra. Nu apăsați până nu vă dați seama ce scrie acolo. Stop! Florio, de data asta nu ești tu, ci Vladimir. Da. Amândoi, puteți răspunde. Vrei? Hai. Import și export. Import și export. Avem un puzzle pentru runda a patra, el arată așa. Avem și un domeniu, Ana, te rog. Domeniul este dovadă. Dovadă. Alice.
Și Vladimir, care vreți de deodată? Vladimir, hai după mașină, hai! Hai, hai, hai! De puncte foarte bine pentru prima consoană. S. S. De la Spania. Este o dată! Hai! Hai. 300 de puncte, consoană. N. Nicolae. Mamă, ce bun era ăsta la 1500. Hai! I wanna be a billionaire, so freaking bad. And buy all of the things I never had. Ăsta-i! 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 Mirela! Da. Facem tot posibilul să câștigăm mașina asta? Da. Anda, facem tot posibilul? Da. Fii atent, pumnii strânși toată runda, sunt alături de voi. Vladimir, mulțumim. Consoană corectă înainte de toate. Încerc să-mi aduc aminte cu ce consoană am luat ultima mașină. Nu mai contează, gândește-te acum. Ok. Ai luat-o cu N. Cu? N. Ah, l-am folosit deja, bun. Atunci vom încerca... P. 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 De puncte, putem cumpăra vocale să ne ajutăm să ne dăm seama mai, de puzzle mai repede, atenție, fără faliment, orice faliment sau greșeală și ne ducem la Florio. Okay. 800 de puncte, consoană. M. M, de la mașină. Vladimir, 4.000 de puncte. Hai să cumpărăm vocale, Vladimir. Mie să nu cumpăr pentru ei. Vladimir, șansa ta este să câștigi mașina asta. Hai. Zi. Dovadă este domeniul. Încercăm E. E. Bun. Hai încă una. Mai încercăm A. Aș mai merge cu una. Dovadă. Să încercăm și I. I. Bine, mă. Hai cu încă una. N-avem nimic de pierdut. Uite-te la Mirela, uite-te la Anda, Vladimir. Emoțiile sunt la cote maxime. Dovadă este domeniul. Da, e cam de vreme să încerc o soluție. Nu e cazul de soluție. Așa mai cumpărăm vocale. Haideți să mai încercăm să mai cumpărăm o avem vocală. 2500 de puncte, avem puncte. Da, jucăm pentru mașină, la asta să mă gândesc. Exact. U. U. Eu aș lua-o și pe-alaltă. Nu. Aș lua-o. Aia de... Te-a încurcat acum două runde. Hai să încercăm cu... da. Ok, e bun. 1500, mai avem dacă vrei. Să o cumpărăm. Bun, hai să mai dăm o dată. Atenție, fără faliment. Bun. Hai. Unde e falimentul ăla? Falimentul e singurul care ne nenorocește, da. Trebuie dat tare de dată, știu că vreți să dai ușor, dar... Bravo, Vladimir. Zi,
Consoană. V de la... V de la vacanță. Bam, mă. Este! Hai să mai cumpărăm o vocală. 2300. Să cumpărăm o? O, mă, tată, mă, o. Bun. Mai cumpărăm și... U? Din A sau din I? Tu deci. Hai, din A, merg pe mâna ei. Din A, ok. Este. Bun. 1300 de puncte. Mai dăm de o dată? Da. Fără faliment. Hai. Unul e aici, unul e acolo. Nu... Soane știm acum. S de la... S de la țap. Țap. Da. Ce bine. Ce facem? Dai de roată sau cumperi o vocală? Practic ar trebui să dai de roată. Nici acum nu ne putem întreba unul pe celălalt sau... Dai de roată, oricum n-ai ce să faci, mai ai vocali. A, da, că nu mai sunt vocale. Hai. Hai. Hai, dai de roată. Fără faliment. Aici, acolo. Ai, ai, ia, Coco Jumbo, ai, ai, e, e, o. Ai, ai, ia, Coco Jumbo, ai, ai, e. Florio! Cum se râi dușmănos, Florio? Ai câștigat, lasă-l pe băiat să-i meargă. 400 de puncte. Consoană. Vrei consoană? Păi da. C, C de la caiet. A, nu era, auzi, Florio, tu te rogi să greșească sau să răspundă bine? Nu știu, ala, nu știu. Cum doresc și eu să câștig. A, ok. Asta, că nu înțelegeam exact. Când nu ai la tine acte. Da. Dăm de rată? Nu, am nevoie de 10 secunde. Să îmi spui soluția? Da. Îți dau 5 secunde, uite, 6 de la mine. Ana, dă-te puțin dreptate să vadă puzzle-ul. Hai să mai dăm o dată de roată. După, uite-te unde e falimentul aici și acolo. Trebuie să nu dai pe el. Esta mattina mi sono alzato. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Dă-mi o consoană corectă. De unde știi că este, îmi trebuie o consoană. Că e posibil să apară și acolo. Da, știu, asta voiam să fac și eu. Bine, hai. E singura la care mă pot gândi acum, este T. Oh, ei, și-a apărut unde trebuia! Te rog, eu frumos. Te rog, ajută-mă, Vladimir. A, gata, mă, gata, gata. Da, o dau. Gata. Gata. Nu, știam și eu. Știam. Greu să te concentrezi. Gata, mă, v-am luat mașina. 100 de puncte... Și acest autoturism. De ce nu? Ce ai mă cu noi? Ce ai mă cu copilul ăla? Mirela, Anda, da. M-a auzit? Mirela, da. Dacă răspunsul corect din runda a patra este dat de către Vladimir, câștigați 4600 de puncte și cel mai important... Plecăm cu mașina acasă, plecați Mirela! Plecați acasă cu mașina! Vladimir, plăcuțele sus! 3 plăcuțe! Anda, mă uit în ochii tăi! Poți câștiga mașina, Anda! Da. Dacă răspunsul ăsta este corect! O singură dată, Vladimir! Tare! Gata? Clar! Și corect! Vama nu o poți străbate când nu ai la tine acte! Bravo! Da sau nu, Mirela! Yes!
Da. Vreau să vă văd. Sunteți fericite? Foarte. Vreți să atingeți mașina asta în premieră? Da. Veniți cu am platou. Haide. Vino cu-a! Vino cu-a! În platoul emisiunii Rata Norocului, din clipă în clipă trebuie să ajungă Mirela și Anda! Urcați-vă mașină, e a voastră! Îți place? Da. Știi cine a câștigat pentru tine? Uite acolo. Vladimir și Alice! Mulțumim frumos! Puteți să coborâți să-i salutați, Vladimir, Alice! Mirela, Anda, pleacă cu mașina! Bravo, bravo! Bună, bună! Dragele mele, facem așa, tot ne-am adunat aici. Mai avem și foarte multe puncte, așa că să vreau să luăm și ceva produse. Sunteți gata? Perfect! Să alegem produse! Da, ăsta este autoturismul tău, Anda. Bravo! Încă o dată, mă bucur că-ți place, Mirela, felicitări. Dar, bineînțeles, felicitări pentru Vladimir și Alice, pentru că au luptat. În a treia rundă, acolo v-ați pierdut puțin speranța, v-am văzut. A zis, dom'le, ăsta a fost norocul, e ce să vezi. Dom'le, când e să fie noroc, e până la capăt. Și avem și 4700 de puncte. Ce ne alegem? 4600, mă iertați. Un frigider. Un frigider Samus, 2000 de puncte, bravo, combina frigorifică. Da. Un aparat de făcut cafea. Da, expresor cafea, 300 de puncte. Stai să vă mai ajut și eu dacă vreți. O boxă de asta vreți, amplificator pentru asta mică, mai da, face da, și da. O petrecere mai în casă. Samus, 600 de puncte. Îți dau și niște palete de astea. Badminton, da. De să te joci, da, pac, pac, 200 da. De puncte, bravo! Da. Le-am luat și pe asta 100 de puncte. Tot pentru tine, stai că eu nu vorbesc cu mine, vorbesc cu tine acum. Îți dau și o mini-bicicletă, da? Da. De 200 de puncte, a? Mă, ce zic, da? Mama, acum are mașină, ce îți mai trebuie ție? Bravo, 200 de puncte. Mai luăm și pentru mami, totuși, un mixer Samus, doamnă? Da. Da, vă dau. 50 de puncte, bravo! Mă uit că ai părul lung ăsta frumos, așa, ți-aș da și o placă de păr. Vrei? Da. Vrei? Bravo! De la Taurus, 100 de puncte! Mănânci pâine prăjită dimineața, cu sandwich, da. Așa? Bravo! Îți dau și un prăjitor de pâine? Da. De la Taurus, 200 de puncte, bravo! Mă mai ai pe în vitrină, așa, ce să-ți mai dau? Un grătar, vrei? Da. Taurus, 300 de puncte! Ție nu îți dau mașina. Dar pentru mama ar merge. O mașină de tuns. Știi, mai prin în curte, când intră era în casă, pac, îl tudem la zero. Bravo, și o mașină de tuns. Tot de la Taurus. Ce să vă mai dau? Faceți cartofi prăjiți? Facem. Păi da, bravo, bucuria copilului. De asta să vă dau și o friptură, să zic. Tot de la Taurus. Alată și pasta. Și mai avem 250 de puncte, dar cartofii prăjiți nu putem să-i mâncăm cu mâna. Vă dau și un set de tacâmuri. Da. Bravo. De 250 de puncte, vi le-am dat și pe alea. Dar cel mai important este că avem mașina asta. Asta e cel mai important, noi am câștigat cel mai mare premiu. Autoturism în runda a patra, câștigat de Alice și Vladimir. Vreau să vă uitați puțin la Vladimir, el fiind obișnuit clar cu câștigul, deci el unde se duce câștigă, are această atitudine de nevinovat. Deci el este exact așa, a venit, a spart roata, a luat tăcerea și e exact așa. Bă, îmi cer scuze că am curabagi, m-am dus și la Exatlon, v-am luat banii, bă, v-am luat mașina, cum intru, cum fac, îmi cer mii de scuze, nu m-am mai chemat, nu m-am mai chemat, zi. Chiar voiam să spun că ne bucurăm că am putut fi o unaltă a sorții, că este clar că merită și până la urmă... Pentru că vorbești
vorbește atât de frumos, ăsta vorbește cum scrie. Ăsta nu scrie degeaba, ca să înțelegeți. El ce scrie scoate pe gură. De asta, pentru că are sufletul mare și vă spun că îl cunosc, chiar este un băiat sufletist, mergem să mai câștigăm niște premii, vreți? Încercăm. Mergem la Rata Mică, iar voi vreau să urcați acolo la ecranul galben, în locul lui Alicia, lui Vladimir. Iar voi la Rata Mică, hai runda bonus! Clasamentul de astăzi arată cam așa, cu 800 de puncte. Mulțumim mult de tot, Andreea. Foarte bine, oricum ne-am distrat împreună. Florio, ai câștigat toată, bicicletă, televizor, ți-am dat și eu niște puncte. Ai 4750 acolo, plus 250 de la mine, 5000 de puncte. E foarte bine. Iar pe primul loc, și de-aia am ajuns cu ei la Rata Mică, cu 7300 de puncte și un autoturist, doamnelor și domnilor, Ali și Vladimir Drăghia. Aici există doar premii, nu există faliment, stai o tură, pedepse, de-astea am scăpat. La doar liber. Premii. Premii mai mari sau mai mici? Aici ține doar de norocul vostru, va trebui să prindeți roata de aici și să o învârtim în sensul ăsta cât putem noi de tare o singură dată. Hai, plicul norocos. Două. Vreți să nu vă loviți. Atenție, două. Mai bine prins de acolo Vladimir și de aici. Nu, nu, nu. Două, atenție. Trei, și... Bravo! Maro. Ce e asta? Maro. Maro e Florio de la supărare. Mov. Aici există un plic. În acest plic se află un premiu mai mare sau mai mic. Pentru a câștiga acest premiu, va trebui să fiți foarte atenți la Ana, pentru că asta este runda ei. Avem un puzzle pentru runda bonus, avem și un domeniu. Domeniul este pildă. Vă vom da cele mai uzuale consoane ale limbii române, N, R, T, S, C și vocala E. Să vedem dacă le regăsim în puzzle. Iar voi aveți dreptul să ne mai dați încă trei consoane și o vocală, în afară de cele pe care vi le-am dat. Hai Z, că n-am folosit deloc Z de la Zora. Da, te cred, dar e... Trebuie să câștigăm, șase, asta e. Că... Uită-te și tu la el, ce mic. Zora e ok, dar... Îți plătești așa. Ar trebui să câștigăm. Tu ne-a luat. Bine, hai să... spune tu. NRTSC. Avem voi și vocale și consoane. O vocală. O vocală. Și a fost E, vocala dată de noi. Hai să vedem A. A, cred ok. Cred că următoarea a, la... Da. M. M, bun. SC. P. De la Paul. Asta mi-era frică, că toată lumea aici se duce. P, M. Păi, na. Și A. Și hai știu, să vedem ce-ți vine și un... natural acum. P. Ce? E... P, M, A. Lipsește o singură consoană. L. Asta să fie. N-aș putea spune... Hai să nu spunem în ordinea P, L, M. Și să spunem... P, M, L și vocala A. A. Să vedem. Pildă. Doamne ajută! Se putea mai bine. Dragii mei, din momentul ăsta avem 10 secunde să-mi dați răspunsul corect. Start! Vameșul se... Va nu-i se, vameșul... 3. De. De. Nu, că nu e de. Vameșul... 2. Nu e, da. Cu? Poate cu? Cu, var, var, var... Stop! Știi răspunsul, da sau nu? Aproape. Zi, ce știi? Vameșul. Da. Nu e cu, că a fost că... Nu. Deci tu stai seama că exact așa făceam eu când mă scotea la tablă. Deci mi-aduc aminte perfect de copilărie. Cu excepția faptului că mă uitam și în spate, un pic. Poate îmi zice cineva. Uite, e clar, e dispus să ne ajute. Știi tu? Da! Florio! Da! Hai, Florio, acceptăm ajutorul lui da! Florio. Da, Vladimir. Yes! Mulțumesc mult de tot, Alice. Mergeți Florio, acolo lângă Mirela și lângă Anda. Este! Ce Mamă, este, ce inspirație am avut. Florio, stai mă că da. S-a pierdut, mă. Nu s-a mai putut. Așa. S-a pierdut premiu. Nu trebuie să răspunzi tu. N-au răspuns ei, s-a pierdut. Auzi. Dragii mei, astăzi, pentru că în runda bonus nu s-a răspuns corect, Vladimir... Zi, bă, dacă știi răspunsul, îți dau premiu. Zi! Vameșul și fariseul! Nici nu eram... N-aș fi ghicit niciodată. Niciodată! Bravo, domnule, clar! Bine, mă! Bravo!
Da. Asta e clar. Yeah! Yeah! Ura! Băi, Florio! Bun! Bravo! Azi, în runda bonus, ai câștigat din partea echipei Roata Norocului un smartphone! Wow! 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 Yeah! Yeah! Anda! Și-l dorea Anda! Exact ce voia aia, Mila Stanică! Mamă! Puțin așa îți doreai smartphone, nu? A, exact asta mi-a spus că își dorește înainte să jucăm, serios. Da? Bine, Anda, atunci câștigi și tu un smartphone! Mulțumim Mirela și Anda. Anda e fericită acum, a câștigat și mașina, a plecat și cu telefon. Iată chipul unui copil fericit care pleacă cu toate dorințele îndeplinite. Până săptămâna viitoare, nu uitați, Hotplay și Iulia Dumitrache sunt alături de noi și mai ales la evenimentele dumneavoastră. Ana Maria Barnoschi împreună cu rezistentul Otto și bineînțeles Bursucu. Până săptămâna viitoare, nu uitați că norocul vi-l faceți cu mâna dumneavoastră. Să aveți o săptămână bună. Ne vedem pe Instagram, Mr. Bursucu, Amu Barnoschi, Hotplay și Iulia Dumitrache, Vladimir Drăghia, Alice sunt acolo pe Instagram. La revedere, seară bună! But then I spent so many nights keep thinking how you did me wrong. And I grew strong, and I don't know how to carry on. And so you're back from my space. I just tried to find you here with that sad look upon your face. I should have changed my stupid life, I should have made you your key. If I had known for just one second, you'll be back to bite. Try to hurt me with goodbye. Didn't think I'd crumble. Maybe I'll let out and die.